Cum era fotograful Mihai Lopol? Ca om, ca fotograf, ce ne puteți spune? Pot să spun că fotograf nu cam semăna, era, ți-am spus, nu știu că umbla cu fular, era un tip îmbrăcat frumos, elevat, un tip care i-a plăcut, nu știu dacă a fost școlit așa la școală, n-avea de unde, dar a citit, se vedea, era un tip prieten cu lumea mai bună din cinematografie, un introvertit, un tip care nu, un fotograf ca să, profesionist, un tip de afară, nu semăna cu ce era la noi, nu avea nicio legătură cu cei de la Scânteia, de la România Liberă, chiar de la Alger. Era peste toți. Plus că era un om de mare talent și a făcut meseria asta, cred că cu aceeași respect care am făcut-o și numai că el adică mai mare decât noi, mai hârjit, știind în ce țară trăiește, dar un mare artist. Un artist desăvârșit. Avea o abilitate a combina, a face, a crea lucruri nebune. E adevărat că am senzația că i-a și plăcut să cam copieze. Lucru pe care l-am descoperit după. I-am văzut niște fotografii care m-au muiurit și le-am văzut în alte părți, pe afară. Am văzut în albume. Dar mare fotograf. Mulți ar fi trebuit să metă, nimeni nu băga în seamă pentru că avea senzația cum plăcuna suflet sus. Nu era adevărat. Era un tip care se respecta, era un tip respectat, dar sărmanii fotografi de presă, sărmani, pentru că erau sărmani. Aveau posibilitatea să facă orice. Adică dacă era, cred că nu aveau cupeția, nu se ducea la să asculte muzică simponică sau ceva. Ca să vă întreb, ce elemente trebuie să întrunească un om ca el să devină un fotograf bun? E întrebarea bună pusă așa? Nu. Acum, în primul rând că trebuie să fii om. Ca să fii fotograf. Asta e problema, trebuie să fii om. Când spun om, trebuie să ai caracter, trebuie să fii un om cinstit, să nu te pervertești, să nu gândești, să nu trăiești, să nu ai în genă pervertire sau oportunism. Trebuie să fii, părerea mea, trebuie să fii foarte înțelegător cu lumea, să fii smerit. Nu știu dacă, nu exagerez. Eu am considerat că fotografia este ca o partitură de muzică simfonică. Vorbesc de fotografie adevărată, toți fac, nici nu-mi place cuvântul poze, toți încearcă să facă fotografii sau fotografiază lumea. Un fotograf de presă e ca și, știi cum e ca și în muzica simfonică? Mulți fac, mulți încearcă, dar puțini au fost Beethoven, Mahler, Mozart sau nu știu, Tchaikovsky. Așa și cu fotografia. Cred că în lumea asta sunt milioane de oameni care fotografiază, zeci de mii care fac fotografie de presă și nu știu dacă sunt 100 de fotografi. Asta am spus, poate acum, de ultimii 10 ani, mai mult de 100 sunt fotografii buni. Nu sunt printre aceia. Îmi pare rău, dar ei sunt oameni speciali. Sunt oameni pe care cred că s-au născut cu talent și au perseverat. Nu poți să dormi. Fotografia este ca o iubire pe care dacă nu o susții, ca o floare pe care dacă nu-i pui apă și dacă nu o îngrijești, e banal. Poate să nu știu, poate exagerez, iubind-o prea mult și am fost supus ei. M-a subjugat. Îmi pare bine. Dar Dumnezeu m-a ajutat pentru că n-am mințit, n-am trișat. N-am putut să am știut că fotografia nemințind și fiind singura cale în care arăți să folosesc în presă, în care nu poți să faci, că înainte nu se prea făceau trucuri, acum se fac trucuri, cu computerul, poți să faci orice. Vă referiți la postprocesare sau la... Nu, a minți o imagine, o imagine, poți să păcălești, adică, pe mine nu mă nebunesc, nu vreau să dau nume. Sunt oameni care fac peisaje și se consideră mari fotografii. Pe computer îi ajută. Pe mine, Cartier-Bresson e mare pentru că cu un aparat simplu îl ajuta un aparat să-și spună povestea lui. Aparatul ăla era un computer pentru un mare scriitor. Nu era sursa din care el își lua seva, nu. Dacă el nu-și punea năduful și sufletul acolo, în acel aparat, nu ieșea nimic. Dacă el nu vedea imaginea, aparatul nu fotografiază.
Deci pentru mine eu nu pot fi păcălit de fițele unora. Bagă nori. Acum e simplu, știi, că în Adobe, în computer poți să lucrezi, să faci ce vrei. De-aia îmi place, poate, sau nu, cu siguranță. Fotografia n-ar trebui să aibă etape sau cum se zice, curente ca în pictură. Că nu e pictură, e fotografie. Fotografia nu poate să-și schimbe deontologia sau nu, cum se spune. Dacă te duci la un dicționar, la un cuvânt, să-l afli, îl găsești de acolo. Nu poți să... Fotografia nu poate asta, fotografia este imaginea pe care o vezi, pe care o oferi și pe care nu te joci cu ea. Nu poți să... În momentul când spune cineva ce frumos e ca o pictură, nu mă interesează. Înseamnă că a ratat-o. Eu vreau să spun, da, domnule, fotografie care e vie. Mă bucur că Gabriel Liceanu a spus e o carte adevărată din viața noastră împreună cu fotografia existențială care este vie. Adică în momentul în care un critic sau un om care are darul selecției și spune că e vie, asta eu atunci am câștigat. Că eu nu scanez. Eu nu fotografiez plăci de plumb pe care le văd și sunt plate și dacă n-are mesaj, dacă n-are nu știu, revelația unui dialog între mine și subiect, chiar, iată-mă, chiar un peisaj, o să-l vezi, cu un om în peisaj e altceva decât fără niciun om. Adică îi dă o măreție, îi dă o nu zic mai, e viața, există viața, pentru că mulți au spus, tăi fotografia o faci acum, o arăți și pe aia moare. Nu, ziarul poate moare, dar fotografia rămâne. De la revista Cinema, cât a stat acolo în total? Am stat până în 1981, când, într-o vacanță la mare, în 80, vara la 80, s-a făcut o excursie la Ruse și m-am înscris pentru 48 de ore. Și a doua zi când m-am îmbrăcat să plecăm de acolo cu autobuzul. De la Ruse? Nu, de la Mamaia. Da, la mare, la noi. Se merge la Ruse pentru 48 de ore. Am fost respins. Și în secunda mea m-am speriat, aveam vreo 33 de ani. Dumnezeule, ce se întâmplă cu noi? Sunt în închisoare. Și în secunda următoare mi-am pus în gând să plec. Și am avut noroc că am primit o bursă de la guvernul italian și cu ea am plecat. Și de atunci am mai lucrat la revista Cinema, adică am lucrat din 77 până în 81. Aș mai fi lucrat până în 89, dacă rămâneam în România. În 81 ați plecat în Italia cu o bursă în ce oraș? La Perugia. Am fost la Roma, la Roma, că aveam niște prieteni. El m-a dus până la Perugia. La Perugia trebuia să încep un alt semestru, că ajunsesem înainte de Crăciun și se terminase. Și am plecat în Germania. În Germania am spus că nu rămân acolo, nu mai mă duc la niciun fel, că pe 13 ianuarie am văzut, nu, pe 13 decembrie 1981 am văzut tancurile rusești în Varșovia. Și am zis, nu mai mă întorc în România, că va fi război, se ocupaseră Polonia cu Valesa. Și solidaritate, meu. Și am stat și a doua zi m-am dus la poliția din Köln și mi-a zis că trebuie să mă duc să stau la Leverkusen 9 luni de zile. Și am zis că nu. Nu mai e Șoni, prietenul meu, care și el m-a rugat, aproape plângând să-mi plec. Apropo, i-am dat telefon și lui Nae Munteanu, care a fost un meu coleg de la Cinema, care cumva el și cu Dan Com și-a m-a ajutat să fiu angajat la Cinema. I-au spus ei, doamne Oproiu, și mi-a spus să nu mă întorc. Să nu mă întorc, Manolo, nu te întoarce, că n-ai. Erați în Germania când mi-a Eram la Köln. Am vrut, mi-a plăcut Germania foarte mult. Au zis să oamenilor, adică fiind un popor săracule, poporul meu complexat, toți au senzația că toți sunt vai de capul lor, americanul un prost, toți sunt neamțul un rece.
numai el este super, bravo lui. Numai că ăștia se duc înainte și ei rămân pe loc. Dar dacă ei se consideră, asta o fac în complexitate. Eu am curaj să o spun și o spun fără niciun fel de jenă, poate să audă oricine. Poate îi ajut. Și de acolo am zis că nu stau și am plecat la Paris, că am niște prieteni. Că auzisem că în 4-6 luni poți să pleci la Paris. Da. Dar la Paris, când am ajuns și m-am dus la jandarmeria lor, m-a întrebat cum am ajuns, ce s-a unde. Și a trebuit să spun, familia mea era în America pentru că au locuit în cartierul Uranus. Da. Și s-a dărâmat și ai mei au plecat pentru că tata era creștin după Evanghelie, a ajutat în perioada Carter, a ajutat să plece toți pocăiții din România, au plecat cu tata. Jimmy Carter. Deci, practic, părinții dumneavoastră sau cine? Părinții, dar tatăl meu cu mama și cu vreo 7 copii. Dar câți frați sunteți? Am fost 11, acum suntem 10. 11 frați, fantastic, fantastic. Dar de ce n-ați plecat și dumneavoastră atunci în America? Atunci Nu v-a interesat? Ce vârstă ați m-a avut? interesat cum eram, dar numai că, ce să întâmplă? Eu lucram la realizare, domnule, era o faimă și fală să lucrez în perioada impresă. Era un privilegiu. Dar în ce perioadă? În ce ani au plecat În părinții dumneavoastră? 1980. În 1980, primăvara le-au anunțat că trebuie să mute în 2 săptămâni sau o lună când se dărâmă cartierul. Îți dai seama? Comunismul deci l-a luat tot la colectivizare. În momentul când în 80 Ceaușescu a decis să dărâme un certificat de naștere a Bucureștiului, care se numea toată porțiunea Izvor, cartierul Uranus, l-au dărâmat și ne-a spus, tu mai plec. Le-a spus, eu nu mai locuiam acolo. Ei lucrau, tata, mama și cu vreo 7 frați lucrau, că era o vilă veche, Da. frumoasă. Și a trebuit să mute, dar în momentul când se mute, a zis că le-au dat vreo 2 apartamente undeva, câteva 3, că trebuia să stau înghesuiți. Și a zis, nu, dom'le, dați-ne o casă, dacă nu, noi plecăm. Și au făcut actele de plecat în mai și în august avea pașapoartele maro. Deci la maro. Eu ar fi trebuit să plec cu ei. N-am vrut să plec. E un cuvânt pe care nu vreau să-l spun aici, slab, dar eu începe cu gât, așa. Am fost mai... Vă pare rău că atunci? Mi-a părut rău că am vrut să plec cu ei, dar din cauza că aveam senzația asta cu patriotismul, că vai ce extraordinar român, cum să las eu locușorul meu. Lucram ca lumea, aveam vista cinema, stăteam pe Bulevardul Dacia, eram liber, eram singur, eram Fantastic. crai Da. în Da. București. Păcătos până la Dumnezeu, până la Satan, pardon. Am înțeles. Și n-am plecat. Dar mi-a ajutat Dumnezeu să mă anunțe după un an de vezi că ești în închisoare. Îți mai dau o singură șansă. Dacă și pasă o pierzi, pleci. Dar, cu toate ce mi-a dat Dumnezeu, ce spun eu, când am ajuns în Germania, am vrut să mă întorc, că mă căsătorisem între timp, că dacă nu mă căsătoream, nu plecam. Că am avut o luptă mare, 9 luni de zile până mea. În carte aici scrie tot de cum am plecat. Și mi-am cumpărat un pașaport cu niște mere aduse în Francia, 2 pungi de mere și un pașaport dat capitanul ăsta care se ocupa de mine, cazul de la sectorul 1. M-am întâlnit cu el la Polar, închipuiesc la Polar, să te întâlnești cu un colonel de poliție sau ce era de la pașapoarte, să-i dau 2 pungi de mere de plastic și o invitație la un meci de fotbal România-England. Polar fiind? Acolo, la Piața Romană. Aha. În văzut tuturor, în ziua mea zamară. Genial. Nici o frică, nimic. Da. Și am plecat. Bun, ați ajuns la Paris? Așa, și la Paris mi-a sumat în Italia. În Italia. Și în Italia, că ai mei plecase prin Italia. Aha. Am fost în Italia, din Italia m-am predat am fost la consulul american, a spus, ăsta sunt, Când ați ajuns în America? În ce an? în 82, deci am stat vreo 5-6 luni În Italia. în Italia, în camp. Deci în 82 ați ajuns în Statele Unite unde? La New York. Ai mei erau la New York și m-au strătat. Și ați rămas acolo la New York City? Nu, m-am speriat în primul rând, când am ajuns la New York. Am senzația că, plecând din România, ajungând în Italia, am zis, Doamne, am trăit la țară, am trăit într-o suburbie, într-un cătun. Când am ajuns la New York, am zis, Dumnezeu, toată Europa e o țară, e ca la țară. E o diferență enormă. Ce e ca la țară? Europa? Sau? Europa. Da. Absolut. Am avut senzația că am coborât pe aeroportul din New York, la JFK, că sunt deasupra Pământului. Nu știu cum. Mă simțeam cumva deasupra, altă planetă, undeva deasupra. Aveam senzația că sunt mai aproape de nori, o senzație nebună. Și când am ieșit în aeroport cu unul din frații mei și am intrat pe niște străzi cu câte 8 benzi,
dus și om vezi întors, că mașinile fâșcheau așa, zic, Dumnezeu, ce s-a întâmplat? M-am speriat, crede-mă că în secunda unde m-am făcut mic și am ajuns acasă, nu știu prin ce, am trecut luni de zile. Acasă însemnând unde? Acasă la unul dintre frații mei. Da. Adică să spun cam așa. Stăteam pe o stradă în vreo 3 apartamente. Unde m-am dus eu la frații mei erau 2 frați și cu 2 surori. Ele stăteau într-o sufragerie și în camera de dormit, că în America spui că nu e o cameră, spune one bedroom și sufrageria nu se consideră. Bedroom adică locul de dormit. Da. Și în camera aia, după 2 zile, au fost puse 6, ei de-abia veniseră și ei săraci de ei, 3 saltele așa și am dormit. Doru, Costeluș, eu, Dan Beloiu, un prieten de-al nostru, care și ei de-abia veniseră, nevasta lui și 2 copii. Am dormit o săptămână, 2, nu știi până ce. N-am dormit nopți, am o senzație că mor și aveam și în România o nevastă pe care am iubit-o ca un dement. Nu știi până ce am trecut. V-ați acomodat după aceea cu America? M-am acomodat după un an și ceva, e greu foarte. După un an și ceva. Spune, adică m-am întors la fotografie. E foarte greu să ajungi să faci fotografie într-un loc în care îl consideri cuib și faci presă, nu știu, într-un, trebuie să cu o reverență, cu un copioșenie la ce faci, să te duci după aia undeva unde știi că s-ar putea să nu mai faci niciodată fotografie. Nu mă simțeam că mor, că sunt mort în prima. Dar totdeauna am zis că ideea sau decizia de fugit din cuib e dementă total. E un act sinucigaș. Nu știu dacă n-aș mai face-o, văzând ce se întâmplă în România. Dar greu mi-a fost. Greu mi-a fost. Ați făcut fotografie până la urmă în Statele Unite? Și am ajuns în Statele Unite, nu știu ce, și l-am dat, m-am întâlnit cu Ion Dogar Marinescu. Fratele mi-a făcut, nu știam, auzisem că e acolo, nu știam. Și când m-a văzut, mi-a spus, Manolo, uite de fotografie. El ce făcea? Era asistent la un fotograf. El, caricaturist, era asistent la o fotografie, îmi spune mie, uite, că îmi putea spune, domnule, stai puțin, că vorbim cu un foto, cu ceva, tu poți să fii măcar asistent, că știa cine sunt, că am plecat înaintea mea cu puțin timp. Și fratele mi-a zis, ce mă fac, Dorule, că eram cu fratele meu, că lasă-mă că te aduc eu la un lanț de, e o librărie, Barnes & Nobles. Da. Și te las să te uiți la, că să vezi ce fotografie să face, poate ce să face ei sau ce, poate, domnule, și m-am dus acolo și am început să caut, uitasem de Cartier-Bresson. Nu spun că pe un raft imens cu fotografii, erau 5-6 albume Cartier. Și primul era un mai mare, normal, ca micuț sau l-am luat pe celălalt și când am început să mă uit la fotografiile mele, m-am uitat la prețul $150. Fotografiile tale? Nu, ca fotograf. Adică fotograf, pe care nu le văzusem până atunci. Am văzut un album mic, fotografii ca ale mele, zic. 150 album, poate să vând în America. Și fotografii cu America frumoase, cu casă, erau $50-40, de mari fotografii din America. Și am zis, cum să mă las de fotografii? Și de momentul ăla nu m-am lăsat. Am lucrat într-un laborator, am început cu 120 pe săptămână și în acel laborator am început să colaborez într-un timp când am vrut să plec după vreo 3-4 luni, omul mi-a dublat salariul. După aia, că și-a dat seama așa și eram legat de ei. După aia am început să colaborez cu 2 reviste de săptămânale mici și am început să fac fotografii, că era un laborator în care făceau fotografii, veneau tip care vreau să devină actor și făceau portofolul, își luau 500-200 de fotografii. În timp cu ei în vorbă am început să și eu sunt fotograf, pot să vă fac și cât vă cere? $300, 150 de euro. Nu era că cerea câte 1000 și eu zic că cer 300. Și am început să... Și crede-mă, Simi, că după 6 luni câștigam $1500 pe săptămână. Fantastic. Vorbeam limba engleză cum tai lemne cu un fierăstrău neascuțit. Nu știi ce limba engleză vorbeam. Mi-e și rușine să mă gândesc.
Nici nu conta. Că în fond nu trebuie să vorbești la fotografie, faci fotografie, explici puțin. De obicei le spun, be you, don't do anything. Stay calm, don't, forget about me. Dar nici asta nu le știam, le-am învățat după. Le-am învățat, că nu știam, adică știam foarte puțin, că de-abia am fost în școală, dar se învață greu o limbă dacă n-ai studiat-o. Sigur. Și în 1986 am zis, ce să mai lucrez? Omul mi-a spus, îți dau 35.000 de lei. Deci dublat pe an îți dau și mașină, numai nu pleca. Că îi mergea foarte bine business-ul și de fapt manager. Mi-am zis că nu. Și am început să lucrez pe assignment. Mi-a fost bine. Dar m-a și ajutat pentru că am făcut o mare dragoste. Când ai revenit în România? Și în 90 am revenit în România și am crezut că o să mai revin vreodată. În 88, când mi-am luat cetățenia, adică mi-am luat cetățenia în vară și în 89 imediat am plecat în Europa să mă plimb. Și am zis cu gândul că poate mă duc mă strecor în România. Nu s-a putut. Dacă ar fi fost în toamnă, nu mai plecam, rămânem acolo. Când am venit în 90, când s-a întâmplat ce s-a întâmplat, am venit în România. Și am fost foarte legat de piața universității. Mi-am dat seama că acolo se întâmplă, adică acolo a fost răscrucea, acolo a fost crucea de aflarea a un adevăr care a fost totdeauna pitit. Adică a fost o revoluție, nu spun cum spun la urmă, dar a fost o mare colonie bolșevico-securistă. Cât ai rămas în Și București? am stat în București o lună, adică nu, am stat în București 2 săptămâni. Da. L-am luat pe George Mihaiță cu mine și pe fata lui Marin Constantin. Am plecat în America. După 2-3 săptămâni am venit înapoi că începuse piața universității, că aveam mesaje acum din România. Andrei Iliescu a zis, bă, Pino, că e nebunie, știi ce e aici, demens. Și eram în să freelance. Eu colaboram la ziarul Universul al lui Buhoi, din Lăsani. După 9 zile mi-am dat seama, mi-am dus un interviu cu Iliescu, dar așa cum l-am făcut eu cu el, adică mi-am dat seama că i-am spus, am vrut să mă ofer un apartament și i-am zis, păi de unde îmi dați? Că știam că nu, de unde să aibă el apartament? Deci, și eu zic, deci e ca înainte. Că și eu mi-am luat apartament Florin Piețe, l-am luat de mână, m-am dus la, nu știu cum se numește, unde se dădeau. Icral sau? La Icral, așa. Da. Și mi-am luat un apartament în comun pe Dacia. Era simplu. Și și el n-a publicat. N-a publicat, m-a deranjat, dar nu cred că ar fi fost... Cine n-a publicat? Alexandru Buhoiu. Dar Buhoiu, cu oportunitatea, s-a zis, domnule, o să mă duc acolo, nu vreau să mă pun, că îl știa pe Iliescu foarte bine. Adică m-a trimis la el să-i spun Neanelu. Nu mai contează. Așa. Dar mi-am dat seama că... Așa, și m-am întors în piață. Și am stat 3 zile, mi-am cumpărat 500 de filme în America, am venit cu el înapoi, am stat acolo, am zis că o să fac o carte, nici acum n-am făcut-o, dar am dat fotografii și am coperți la cartea Piața Universității și nu mai știu ce. Adică n-am stat degeaba.